Recenta condamnare a unor oameni de afaceri foarte cunoscuți a readus în discuție problema muncii în folosul comunității, pe care persoanele condamnate printr-o hotărâre judecătorească definitivă și irevocabilă trebuie să o efectueze în conformitate cu prevederile sentinței. Edilul șef al municipiului Roman, Lucian Micu, susține că astfel de persoane sunt trimise la primării după ce sentințele devin irevocabile. În baza sentinței, primăria are doar atributul de a stabili, potrivit meseriei, locul în care condamnatul trebuie să lucreze, cum și pe ce perioadă de timp. Noi, la nivelul primăriei municipiului Roman, avem activități bine definite pentru cei condamnați la muncă în folosul comunității. Circa 20 de persoane pe an avem astfel de cazuri. Noi le facem doar pontarea și, în funcție de specializarea pe care o are fiecare, și în funcție de necesitățile pe care le avem noi, îi repartizăm către diverse sectoare de activitate. Am avut la seră, am avut la casa bunicilor, în funcție de calificările pe care le au. Nu, am avut cazul unui medic. Da. Altă întrebare, doamnă. Pus evident într-o situație oarecum delicată din cauza notorietății romașcanilor condamnați la pedepse cu suspendare și muncă în folosul comunității, edilul șef a făcut referire la cea mai recentă punere în aplicare unei asemenea sentințe, cea a medicului legist Radu Maxim, condamnat pentru corupție, respectiv luare de mită, care a primit o pedeapsă de 2 ani, 8 luni și 20 de zile de închisoare cu suspendare și 60 de zile de muncă în folosul comunității. Nici jurnaliștii și nici edilul șef al municipiului nu au pomenit decât aluziv despre recenta condamnare a oamenilor de afaceri romașcani. Aceștia au fost condamnați în primă instanță pentru fraudă cu fonduri europene și au primit pedepse cu suspendare și zile de muncă în folosul comunității. Acestea sunt cunoscuți și ca persoane implicate în viața politică locală. Cum sentințele nu sunt definitive și cei doi beneficiază încă de prezumția de nevinovăție, primarul a zâmbit oarecum complice și a adoptat deja cunoscuta metodă de a încheia subiectul incomod, respectiv tehnica altă întrebare.